Bun găsit, dragi balanțe, la bonusul lunii martie. Astăzi doresc să vă transmit previziunile bonus privind luna martie. Voi începe mai întâi în a transmite mesaje din oracolul îngerilor. Suflete dragi, ce anume doresc îngerii să afli? De asemenea, îți reamintesc că această citire este valabilă pentru toți cei care aveți luna, soarele sau ascendentul în zodia balanță. Mă concentrez să vedem primul mesaj spiritual din partea îngerilor, primul mesaj de învățătură. Acesta a dorit să iasă din pachet, să vedem mai întâi ce anume transmite. Focalizare asupra slujirii altora. Sufletul tău dorește doar să slujească plin de bucurie și să înnoate într-un râu de fericire. Acest râu te hrănește permanent cu tot ceea ce ai nevoie. Concentrează-ți toată puterea și rămâi în acest râu al dăruirii și al primirii în orice situație și în tot ceea ce faci. În momentul în care am conectat cu forța acestui mesaj pentru tine, pot să văd, pot să conștientizez că aici este vorba despre ceea ce își dorește cu adevărat sufletul tău în acest moment. Acela să înnoate într-un râu al fericirii, al bucuriei, prin tot ceea ce este, prin tot ceea ce dăruiește și prin tot ceea ce practic manifestă de acum înainte. Este prima ghidare esențială pentru tine ca tu, suflet drag, să înțelegi ce este cel mai esențial, cel mai important pentru sufletul tău în acest moment. Atunci când conectezi realmente cu această vibrație, este ceea ce te hrănește permanent, este precum un râu care continui îți dă tot ceea ce tu ai nevoie. Ei pur și simplu îți cer ca să te concentrezi și să rămâi centrat pe aici și acum, pe ceea ce tu faci în acest moment, dar, la fel spun, pe ceea ce tu dăruiești și pe ceea ce tu primești, pentru că trebuie să fie un flux sub aspectul al echilibrului. Următorul mesaj pentru tine, sincronizare perfectă. Acum este cel mai potrivit moment să acționezi, conform inspirațiilor. Ușile sunt deschise, iar tu treci prin ele, avându-ne pe noi alături. Nu amâna sau ezita, fiindcă ai pregătite toate ingredientele pentru succes. Totul și toate sunt alături de tine, sprijinindu-te pentru un rezultat pozitiv în luna martie. Îngerii vorbesc despre sincronicități perfecte, sincronizare perfectă, timp divin, timp perfect, moment potrivit, ca tu să acționezi conform tot ceea ce îți dorești sau ceea ce pe tine la momentul actual te inspiră. Ușile se vor deschide în curând, iar îngerii te ghidează, sunt alături de tine, te sprijină și te ajută. Este foarte bine să înțelegi că tu acum în prezent, suflet drag, ai toate ingredientele pregătite pentru a avea succes. Toate sunt pentru ca tu să ai parte de acest rezultat fericit, minunat. Deci, balanța începe etalarea așa cu o vibrație, cu o energie foarte pozitivă a lunii martie și cred și sunt foarte sigură că ție îți place foarte mult luna martie, chiar dacă tu poate ești născut în octombrie, da, de exemplu. Dar tu adori luna martie, mai ales, probabil mai mult ca sigur, luna aceasta și lunile care urmează, da, deci sunt preferatele tale. Folosesc pentru tine tarotul golden, suflet drag, să vedem acum ce anume se transmite cu această vibrație esențială pentru luna aceasta. Avem așa, primul mesaj transmis din acest pachet, este vorba despre prima carte și începem cu arcana majoră, este vorba despre eremitul sau pusnicul, cum mi se mai spune,
care, bineînțeles, această vibrație are și vine sub influența Fecioarei, ca semn zodiacal, dar pe de altă parte trebuie să luăm în considerare numărul. Numărul 9, sfârșit, început, da? Deci, pe de altă parte, aici se vede un început a unei noi etape din viața ta. Eremitul vorbește despre cineva care are nevoie să aibă multă răbdare. Da? Deci pusnicul este cel care toată viața sa a cultivat răbdarea prin înțelepciune, prin înțelegere profundă, prin studiu, prin analiză. Este momentul acela, suflet drag, în care trebuie neapărat să te activezi la puterea ta lăuntrică, pentru că acolo se află toate soluțiile, acolo se află toate răspunsurile posibile. Eremitul mai este considerat și învățătorul, terapeutul, psihologul, cel care dă sfaturi extraordinare. Mai mult ca sigur, poate în această perioadă ai nevoie de ajutor, ai nevoie de susținere, dar energia din partea ta se poate observa că vine sub o influență a unei mari prudențe. Deci, cumva, este cartea tăcerii, este cartea analizei, este cartea mai bunei organizări, este cartea celui care realmente caută lumina, cel care caută pacea, caută liniștea. Să vedem care sunt energiile următoare pentru tine, suflet drag. Cavalerul de spade, în continuare. Și aici avem prezența reginei de bâte. După cum putem observa, această carte ne vorbește despre intuiție foarte puternică. Aici această carte ne mai poate vorbi și despre o putere care activează ceva în interiorul tău și care te ajută să iei întocmai hotărârile potrivite, cele necesare pentru viața ta sau pentru balanță. Această carte poate să vorbească de altcineva, da? Deci poate să mai fie vorba de faptul că în toată această situație poate să fie implicată o a treia persoană sau să fie un alt element de care regina de bâte spune că tu trebuie să cunoști în luna martie. Avem așa, suflet drag, Cavalerul de spade. Deci avem două cărți foarte interesante, aceste două conexiuni. Prima vibrează foarte înalt cu situația ta actuală, cu energia pe care tu o prezinți astăzi în prezent. Și aici avem Cavalerul de spade, care de obicei este vorba despre cel care poartă foarte multă ansietate, cel care poartă foarte multă nerăbdare lăuntrică și cel care vibrează foarte înalt, dat fiind faptul că este considerat a fi cartea curajului, a determinării. Deci aici, cu siguranță, pot să văd așa în felul următor faptul că înspre tine, prin prezența Cavalerului de spade, pare ca și cum că s-au mișcat anumite situații, poate tip situații neprevăzute la care tu poate nu te-ai gândit, cărora ai fost nevoit să le poți face față cu bine. Tarotul îți transmite nu te panica, rămâi în esența ta, totul va trece și, bineînțeles, ți se cere să conștientizezi că tu în prezent te afli la încheierea unei etape vechi din viață pe care tu o lași în urmă. Și un alt lucru care mie mi se transmite cu aceste două energii pentru tine este că ceea ce ție ți se potrivește cel mai bine în acest moment este studiul, analiza, să te informezi, să ceri ajutor, să te lași ghidat, să te lași inspirat, da? Cavalerul acesta de spade simbolizează în cazul tău ceea ce tu vei reuși să atenuezi, da? Pentru că eremitul atenuează mult din această energie atât de puternică al Cavalerului de spade. Și la urmă, suflet drag, avem prezența reginei de bâte, o persoană care prin
excelența sa poartă cu sine o personalitate foarte, foarte magnetică, este o persoană puternică în general, foarte independentă, dacă este vorba despre o femeie. Și aici, cu siguranță, luna martie este extrem de favorabilă și foarte creatoare, în special proiectelor, ideilor noi pe care tu le poți avea și mai apoi ca să le poți pune în practică. În general, atunci când conectăm cu regina de bâte, simbolizează puterea noastră de acțiune, puterea noastră de a manifesta, de a conștientiza și aceea de a putea pune în mișcare ideile pe care le avem foarte puternic accentuat lăuntric. Pisica aceea pe care tu o vezi în imagine, ea reprezintă foarte clar intuiția balanței. Deci tu ești un suflet care are o intuiție foarte, foarte puternică. Doiul de bâte este următoarea conexiune cu care tu intri în contact. Cartea cu numărul 15, cea a diavolului din arcanele majore. Și avem regele de monede, suflet drag. Putem să vedem aici faptul că tu porți în luna martie o influență extrem de esențială asupra banilor, asupra câștigurilor, pentru că atunci când apare energia diavolului, marchează energia banului, energia câștigurilor. Aici se vede foarte clar, puternic influențată în această perioadă pentru tine. Și dacă tu în acest moment te întrebi dacă este de bine, îți spun că da. Pentru că atunci când intră puterea banului în joc, adică ceea ce trebuie de fapt și de drept să intre în viața ta, această vibrație confirmă anumite câștiguri, anumite situații care se manifestă extrem de puternic în viața ta. Și aici avem pentru tine doiul acesta de bâte, care, bineînțeles, este cartea care deschide ideile, posibilitățile, ușile, acelea care se vor deschide pentru tine în continuare și tu rămâi extrem de atent, extrem de receptivă la tot și la toate. Este un timp extrem de favorabil să plănuiești și să te gândești la înfăptuirea unor lucruri mărețe. Atunci când conectăm cu doiul acesta de bâte, înseamnă că noi avem de-a face cu persoane care voi sunteți foarte ambițioase și tot ceea ce tu ai realizat până astăzi în prezent a fost sub influența propriei tale ambiții. Pentru că dacă tu n-ai fi fost o persoană așa ambițioasă, o persoană care să-și dorească într-adevăr să se autodepășească, n-ai fi putut să ajungi în punctul în care tu ești astăzi în prezent. Dar cu toate acestea, doiul acesta de bâte spune că tu nu vrei să te oprești în acest punct și că dorința ta este mult mai arzătoare lăuntric, pentru că tu știi că sunt încă foarte multe lucruri pe care tu ai nevoie să le descoperi. Chiar dacă tarotul spune, sunt acele momente în care pur și simplu nu trebuie să pui absolut deloc presiune asupra vieții tale, presiune asupra deciziilor. Este o situație pe care trebuie să o iei rând pe rând. Acum, energia aceasta a diavolului, prin doiul acesta de bâte, trebuie să știm un lucru foarte esențial, suflet drag, pentru că eu știu foarte clar, tu ești aici pentru că ești în căutarea unor răspunsuri. Ok, și am să-ți transmit așa în felul următor. Sunt anumite persoane care ele pot să câștige bani doar prin colaborare și doar prin echipă, deci doar dacă are o echipă în spate sau dacă colaborează și cu alte suflete, în felul acesta vin banii. Sau, de exemplu, avem printre noi suflete care nu au nevoie de această echipă și ele vin sub o influență foarte clară cu spirit, deci știu cum să facă, cum să se organizeze și cum să atragă practic energia aceasta a banului. Spun aceste aspecte pentru că, după cum pot observa în această citire, energia care se prezintă pentru tine în esență este cea a regelui de monede, care în esență poartă cu sine figura
autorității, a stabilității, în primul rând a prosperității. Aici vorbim despre un rege care știe exact ceea ce face, ceea ce își dorește să manifeste în viața sa, iar această influență pentru tine înseamnă o poziție foarte înaltă pe care tu, pe parcursul conform se vor desfășura lucrurile în viața ta, tu vei reuși să poți să le atingi. În momentul în care avem prezența regelui de monede pentru luna martie, împreună cu vibrația aceasta a diavolului, deci sunt vibrații sub o energie economică, financiară, materială, foarte, foarte puternice în viața balanței și, după cum se poate observa, în cazul tău, dacă tu, de exemplu, vrei ca să-ți îmbunătățești situația economică, tarotul spune clar că este nevoie de timp, este nevoie de răbdare, de studiu, de perseverență. La tine lucrurile, tu știi foarte clar că niciodată lucrurile nu ți s-au dat pe repede înainte, deci nu ai fost așa la comandă, ca și cum atunci când tu ai spus vreau asta, mi se va da asta. Și chiar am putea să spunem că poate avem printre noi balanțe care deseori poate când ți s-au manifestat lucrurile foarte rapid în viață, ai ajuns inclusiv să spui unele întrebări, pentru că de obicei atunci când tu ai materializat ceva foarte rapid, la urmă nu au dat rezultatul pe care tu ți l-ai fi dorit. Okay? Și de aceea nu există absolut deloc în interesul tău ca tu să manifesti totul pe repede înainte. Cam acesta este mesajul. Și da, într-adevăr, ție ți este dat să colaborezi în echipă, dar ție ți este dat să faci și ceva separat, după cum se poate observa, cumva în spațiul tău, în ambientul tău. Este un mesaj care se transmite pentru tine suplimentar. Suflete dragi, voi deschide acum oracolul răspunsurile îngerilor, să vedem din această vibrație ce anume spun îngerii, ce anume transmit pentru tine, mesaje extra. Ceva, spun aceștia, va fi luat în considerare. Este ca și cum ți se transmite că există un anumit rezultat la care tu te gândești în prezent și poate tu crezi, suflet drag, că acela este rezultatul, dar în realitate îngerii spun că lucrurile se pot modifica în orice moment. Ceva care va fi luat cu siguranță în considerare, spun aceștia. Poate să fie un anumit rezultat, poate să fie o anumită situație prezentă. Cel mai important, spun aceștia, să rămâi pozitiv și să nu te focusezi pe lucrurile care îți displac. Da? Deci nu te focusa pe circumstanțe negative, pe gânduri negative sau pe situații neplăcute. Este momentul să îți alegi o nouă direcție, deci în curând se deschide o nouă cale într-un viitor apropiat, spun aceștia. Deci toate aceste circumstanțe care se vor deschide pentru tine vor apărea într-un viitor apropiat, ceea ce înseamnă că în luna martie sau mult mai repede decât tu, la nivel personal, te-ai fi putut aștepta. Îți voi oferi din oracolul cristalelor de apă un cristal de protecție pentru tine pe care poți să îl așezi lângă cristalul pe care ți l-am oferit deja din horoscopul anterior al lunii martie. Avem acest cristal de vindecare care s-a format în urma cuvintelor apă de la Lourdes cu iubire. Putem să vedem în esență această vibrație atât de esențială pentru tine și se mai poate vedea culoarea verde care simbolizează vindecare. Deci proces esențial de vindecare prin care tu treci în acest moment cu acest cristal prețios. Suflete dragi, am ajuns la finalul bonusului lunii martie. Dacă ți-a plăcut, poți să dai un like. Apreciez din suflet și comentariul tău. Mi-ar plăcea să aflu ce părere ai tu privind această citire, dacă ai rezonat sau nu cu ea.
Îți mulțumesc din suflet că distribui acest material. Este esențial să ajungă la cât mai multe suflete posibile. Te invit să te abonezi, apasă clopoțelul pentru a primi notificările sau alătură-te ca membrul canalului Suflet Drag. Vă iubesc, vă îmbrățișez pe fiecare în parte și să ne vedem cu bine la o nouă citire. Numai bine, dragi balanțe!